Ok, salutare și bine v-am găsit la un videoclip nou. Azi nu mă duc nici la pădure, nici în skate, ceva de genul, nu știu. Ne ducem pe aici, așa, pe lângă Recea, frumos. Că n-am avut azi, nu a venit nimeni în skate sau la pădure, așa că, nu. Mă duc eu, mă plimb pe aici. Mamă, se vede fain. Destul de cald afară, sincer. Vreo 30 de grade, ceva de genul. Și da. Hai că începem prima dată cu coborârea de acolo, că e una faină. Vă arăt acum. Sper să vă placă totuși, nu uitați să dați un like și un subscribe și hai să începem. Ok. Haideți că acum coborâm. E faină coborârea, mie îmi place. Ia să vedem. Hai că coborâm. Se cam alunecă pe aici, da. Bun. Bine. Haideți că, nu știu, mai încerc eu să găsesc pe unde să ne dăm pe aici și revin atunci. Băi, uitați ce fain se vede. Wow! 10 din 10. Ce să mai... Chiar fain. Hai să... Nu știu, ne dăm pe aici, că n-am altundeva pe unde cam să mă dau. Sau... Hai, mergem pe aici. Nu știu, sincer. N-am idee. La începutul pâclișei. Nici nu știu ce fac aici în primul și primul rând, că n-am ce să fac aici. Ar fi o idee să mă duc în Recea. Să mă duc în Recea? Mamă, sau de-aș urca acolo? Are și fain. Nu știu. Hai să mă duc în Recea, bănuiesc. Ia uitați ce frumos se vede de aici. Se vede fain rău. Asta să pun eu un pic zoom-ul mai mare. Așa. Se vede foarte fain de aici. Îs acum în Recea, I guess. Și am urcat aici, după cum vedeți. Apropo, cel mai probabil, vara viitoare mă duc și la Postăvaru, deci ce-ar fi să dați un subscribe, că nu strică. Acum vreau să cobor aici, e o coborâre faină, o coborâm și cam da. Și apropo, mă gândeam să mă duc până în vârful Mamutului, adică nu știu acum sigur dacă mă duc, e doar o propunere, așa, o idee care mi-a venit și chiar aș vrea într-o zi să mă duc, numai că deja cât e, 3 septembrie și cam da, începe școala, da, nu, mai e timp. Poate weekendul viitor, dacă găsesc cu mai mulți să mergem. No, hai să coborăm. No, haideți băieți că coborăm. Mamă, ce coborâre! Hai fără! Deci, lejer. Așa, aici știu că urmează un jump. Ia uitați-l! L-am dat! Bă, mai urmează unul! Nu, asta e! Am ajuns aici frumos, jos. Chiar sper să iasă videoclip din asta, e destul de fain. Până acum văd ce mai găsesc să ne dăm. Bun, hai că am pus-o să reziste. Ce fain se vede. Acum e DJI-ul. Nu se prea vede mamutul acolo. Nu știu de ce. Bine. Hai că fac niște poze faine și le pun și pe video, că de ce nu?
No, bun. Hai că acum sunt pregătit să dau rampa asta. Nu am mai dat-o, cred că de 2 ani, efectiv. Așa că o dăm acum. Apropo, am schimbat setările, că sunt curios. Am pus de pe FOV-ul normal, adică standard FOV, am pus pe ultra wide, că sunt curios cum o să iasă. Așa că, haideți să mai stăm și să coborâm. Aha. Ia stai să văd și eu pe unde trebuie să cobor. Aha. Aha. Haideți că dubla 2. Coborâm acum. Oai! Bun, deci cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să dați un like și un subscribe ca să mai vină videoclipuri. S-a dus și vara, asta e. Ăsta cred că e penultimul videoclip din vacanța de vară. După o să postez, cred că numai săptămânal, că nu o să mai pot, că începe școala. Și cam da. Deci, nu uitați să dați like și subscribe, cum am mai zis, să facem 20 de abonați și nu uitați că dacă facem 500 de abonați, iau cu Kirin vara viitoare. Ce să mai... și da, cum nu mai e nimeni azi cu mine care să zică ce cuvânt să scrieți în comentarii, vă zic eu, scrieți ori Rightpal, ori Recea în comentarii. No, haideți, v-am lăsat.